Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Grădinarii se plâng că semințele sunt din ce în ce mai scumpe. Și dacă dorim să cumpărăm semințe de colecție, numărul acestora într-un plic este foarte mic. Astăzi vom vorbi despre cum am putea să facem economie de bani, să nu mai cumpărăm semințe în fiecare an, cum să recoltăm semințe proprii în funcție de plantă și cum să le păstrăm și cum să le pregătim pentru însămânțare în așa fel încât să avem germinare 100%. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Așadar, dacă este vorba de semințe, în primul rând trebuie să știm ce fel de semințe putem recolta și ce fel de semințe nu se recomandă să recoltăm. În primul rând, dacă vorbim despre soiuri și hibrizi. De exemplu, în 2023 am avut un soi de roșii care se numește Abacan Pink. Am obținut semințele acestui soi, le-am pus la uscat și acum le păstrez într-un plic de hârtie. În 2024 eu voi semăna aceste semințe și voi obține plante de roșii Abacan Pink care vor repeta, care vor păstra caracteristicile plantei mamă 100%. Adică așa cum am avut anul trecut o roșie cu fructe de culoare roz, de mărime cutare, așa vor fi și roșiile din următorii ani pe care le voi obține din aceste semințe. Dacă aș avea un hibrid, de exemplu un hibrid de roșii, care este productiv și rezistent la boli, dacă voi recolta semințele acestui hibrid, voi obține roșii care nu vor păstra caracteristicile plantei mamă. Pot obține, de exemplu, roșii doar productive și nerezistente la boli. Pot obține roșii rezistente la boli și neproductive sau pot obține roșii nerezistente la boli și neproductive. Așadar, nu se recomandă să recoltăm semințele hibrizilor. Dacă aveți hibrizi de roșii, ardei, vinete, sveclă, morcov și așa mai departe, nu se recomandă să recoltați aceste semințe pentru că rezultatul nu este garantat și nu se știe niciodată ce veți obține. Și în al doilea rând, nu se recomandă recoltarea semințelor din fructele plantelor bolnave. Dacă, de exemplu, anul acesta ați avut roșii bolnave de mană, atunci în niciun caz nu recoltați semințele acestora, pentru că semințele vor fi bolnave, ele deja vor fi atacate de această boală și în anul următor plantele pe care le veți obține vor fi bolnave. Și iată, deja știm două cazuri. Nu recoltăm semințele hibrizilor și nu recoltăm semințele de pe plante bolnave. Dacă avem soiuri, în general, am putea recolta semințele oricărei plante. Doar că trebuie să știm că unele plante formează semințe în primul an, alte plante formează semințe în anul 2 de creștere. Așadar, cum procedăm cu acele plante care formează semințe din primul an? De exemplu, roșii, ardei, vinete, castraveți, dovlecei și așa mai departe. Așteptăm ca aceste plante să formeze fructe. Fructele trebuie să se coacă complet, adică să ajungă la maturitate biologică și trebuie să avem grijă că se recomandă ca acel fruct de pe care recoltăm semințele să ajungă la acea greutate, acea mărime, să aibă acea culoare care este caracteristică soiului. Dacă, de exemplu, avem un soi care se numește, să zicem, Cristinica. Iată, am un soi de roșii care se numește Cristinica. Dacă observăm că unele fructe sunt mai mari, mai frumoase, de pe aceste fructe recoltăm semințe, ca plantele pe care le vom obține în sezonul următor să fie cât mai sănătoase și fructele acestora să fie cât mai mari și cât mai frumoase. Așa se recomandă. În general, nu contează dacă recoltăm semințele primelor fructe sau fructelor de la etajul 2, dacă vorbim de roșii. Putem recolta semințele oricărui fruct de pe plantă, important ca această plantă să fie sănătoasă, ca fructul să fie deja copt complet și atunci putem recolta semințele acestor fructe. Dacă, de exemplu, vorbim de mărar, aici este extrem de ușor. Așteptăm ca mărarul să înflorească, să formeze acele umbreluțe, din flori se vor forma semințe, semințele trebuie să se coacă, adică să se coloreze în culoare maro, să se usuce și atunci tăiem umbreluțele și le punem, de exemplu, pe o hârtie, le punem undeva la uscat, într-o încăpere întunecată, răcoroasă. Important este ca acea încăpere să fie ventilată foarte bine. Și apoi, pur și simplu, desprindem foarte ușor acele semințe de
umbreluță, ca așa se spune în popor. Dacă, de exemplu, vorbim de pătrunjel, pătrunjelul este acea plantă care înflorește în anul 2. Așa că anul acesta, de exemplu, semănăm pătrunjelul, îl lăsăm până în sezonul următor, când el va forma tije florale, apoi va înflori și de asemenea va forma semințe. Și atunci, la fel ca și în cazul cu mărarul, așteptăm ca aceste semințe să ajungă la maturitatea biologică, pur și simplu le recoltăm și le punem la uscat. Dacă vorbim de morcovi și sfeclă, aici este puțin mai interesant. Atât morcovii cât și sfeclă înfloresc în anul 2. De exemplu, în 2023 am semănat morcovii și sfeclă, apoi toamna sau la sfârșitul verii am recoltat morcovii și sfeclă și le-am pus la păstrare. Cum se păstrează morcovii și sfeclă? Am un video, vă las linkul în descriere, puteți să vedeți mai târziu. Apoi, în primăvara anului 2024, scoatem morcovii și sfeclă de la păstrare, cam în luna martie ele deja încep, aceste rădăcini deja încep să se trezească, le plantăm pur și simplu în pământ și așteptăm ca plantele să crească. Și atunci se formează florile, aceste plante vor înflori și vor forma semințe. Și atunci putem, de asemenea, recolta semințele de la sfeclă, de la morcovi. De exemplu, o singură sfeclă, dacă vom planta o singură sfeclă, putem obține atât de multe semințe încât aceste semințe ne vor ajunge pentru următorii 5-6 ani. Dacă, de exemplu, doriți mai multe semințe de morcovi sau vă este frică că germinarea nu va fi 100%, puteți, de exemplu, să plantați 4-5 morcovi și veți obține, de asemenea, destule semințe în așa fel încât să vă ajungă pentru sezonul următor. Dacă vorbim despre varză, aici este de asemenea interesant. Cum procedăm cu varză ca să obținem semințe de varză? Varza de asemenea înflorește în sezonul următor, adică în anul 2 de creștere. Așa că în 2024 semănăm varză, plantăm răsaduri, procedăm ca la carte, toamna sau la sfârșitul verii sau toamna, depinde când este gata varza dumneavoastră, o scoatem din pământ cu rădăcină și o punem într-o găleată cu nisip și o păstrăm peste iarnă undeva în beci, de exemplu. Undeva unde temperaturile nu scad sub plus 5 grade, dar nici nu sunt prea ridicate. Dacă temperatura este în jur de 5-6 grade cu plus și umiditatea este medie spre ridicată, nici prea mare, nici prea mică, nu este bine, atunci puteți să păstrați varză în astfel de condiții până în sezonul următor. Și dacă era recoltă din 2023, atunci primăvara anului 2024 scoatem varză din acea găleată, tăiem căpățâna și plantăm doar ce a rămas, adică acea rădăcină și puțin din acea tulpină care a rămas. Și atunci din acea tulpină vor ieși lăstari și varza va înflori. În vara 2024 vom obține semințe de varză. Așteptăm ca păstăile, pentru că acele semințe vor fi în niște păstăi, așteptăm ca acele păstăi să se usuce și apoi le putem recolta, scoatem semințele și le punem la uscat și le păstrăm până în sezonul următor. Ați văzut, dragi prieteni, că nu este greu deloc. Dacă vorbim de flori, este și mai ușor, pentru că multe flori sunt acele flori care se auto-însămânțează. De exemplu, dacă ați observat că ați plantat anul acesta crăițe sau petunii, de exemplu, da? Și în anul următor, în același loc, ies petunii, crăițe sau alte flori, înseamnă că aceste flori se auto-însămânțează. Este de ajuns pur și simplu să le lăsați să se scuture și atunci în anul următor o să iasă din nou acele flori pe care le-ați avut în sezonul trecut. Iar dacă doriți să le plantați în alt loc, atunci așteptați ca semințele acestora să ajungă la maturitate biologică, pur și simplu le recoltați, le puneți la uscat și le păstrați până în sezonul următor. Este foarte ușor să avem semințe proprii. Da, trebuie să încercăm și plante noi, să cultivăm și plante noi, dar asta nu înseamnă că în fiecare an absolut toate semințele pe care le folosim le cumpărăm. Putem să facem o mare economie de bani în cazul acesta și vom observa că vom ajunge să avem și surplus de semințe. Ce putem face cu surplusul nostru de semințe? Surplusul de semințe se poate dărui sau putem să facem schimb cu cineva. Este o ocupație foarte plăcută și
pentru că toți grădinarii pasionați știu cât de bine și cât de plăcut este să primești, dar și mai plăcut este să dăruiești. Cred că acum ați înțeles că putem să facem economie și atunci când este vorba de grădinărit. Dacă nu dorim să cumpărăm substrat pentru răsaduri, facem compost, mraniță, folosim ce avem. Dacă nu dorim să cumpărăm semințe în fiecare an, recoltăm semințele noastre proprii și le folosim în viitor. Dacă nu dorim să cumpărăm diverse lucruri, acestea se pot înlocui cu ceva făcut în casă. Dacă nu dorim să cumpărăm pahare de plastic, ghivece și așa mai departe pentru răsaduri, le putem de asemenea confecționa la noi acasă din resturi, din gunoaie, cum spun unii oameni. Am video pe acest subiect, vă las de asemenea linkul mai jos și îl veți vedea mai târziu, că acum se apropie și perioada răsadurilor, puteți să vedeți cum putem face la noi în casă vase pentru răsaduri din diverse lucruri. Poate nici nu v-a trecut prin cap câte lucruri se pot face absolut gratuit. Așadar, eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă aștept ca de obicei în comentarii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă acesta este interesant și util. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!